Astăzi vom discuta despre încălzirea diesel la autorulote și vă voi arăta un mic truc, o mică modificare pentru a putea porni încălzirea diesel de la distanță. La rulote eu sunt fanul încălzirii diesel din mai multe motive pe care le voi expune în alt video. Dacă pentru partea de încălzire pe gaz, în cazul în care avem o încălzire de tip Truma Combi, avem sistemul iNet de la Truma, care poate fi implementat astfel încât să pornim de pe telefon de la distanță încălzirea. În cazul variantelor diesel este mai complicat puțin și mai costisitor dacă apelăm la varianta oficială. Există controlere de încălzitoare diesel care pot fi manevrate de la distanță prin telefon, dar sunt destul de costisitoare. Ei bine, astăzi vă voi arăta cum am făcut la autorulota mea o modificare la un Eberspacher pentru a putea să-l pornesc cu un simplu SMS, oriunde m-aș afla. Haideți să vă arăt despre ce este vorba. Eu am pe autorulotă un încălzitor Eberspacher de 3,5 kW care are acest controller. Controllerul se numește Easy Start Select. Acest controller practic pornește încălzitorul de la acest buton, iar din aceste butoane reglezi temperatura. Dacă sunteți pricepuți în ale electronicii, puteți să desfaceți acest controller, bineînțeles pe barba dumneavoastră, pe propriul risc, pentru că se pierde orice garanție. Puteți să interceptați conectorii de la acest buton și să lipiți două fire. Practic, fie că apăs aici pe acest buton, fie că ating cele două fire, ele fac contact și dau comanda de pornire sau de oprire către încălzitor. Haideți să vă arăt și partea din back office. Eu am ascuns aici dispozitivul pe care îl folosesc. N-am stricat nimic. Acestea sunt cele două fire pe care eu le-am lipit la contactele acelui buton. Și am achiziționat un releu GSM RTU 5024. Ce face acest releu? El se alimentează la 12V, după cum puteți să vedeți aici, iar aici are ieșirile releului. Are normal deschis, comunul și normal închis. Și cele două fire pe care le-am lipit la buton, le-am legat la normal deschis și la comun. Deci, practic, circuitul este deschis acum. În momentul în care eu dau comandă către releu printr-un SMS, el închide circuitul pentru un număr de secunde care poate fi setat. Aici în spate are un căpăcel care se dă jos și se montează o cartelă SIM. Am luat o cartelă Prepay. După cum vedeți aici clipește LED-ul de semnal și aici este antena. Deci avem aici controllerul Easy Start Select și releul, le-am pus aici ca să le vedeți pe amândouă. Mi-am luat frumos telefonul, deci încălzitorul este oprit acum, da? Mi-am luat frumos telefonul și trimit un mesaj pe numărul aferent cartelei care este în releu, 1, 2, 3, 4, diez, on diez. I-am dat send. A primit comanda și a dat comanda mai departe către Easy Start Select să dea drumul la încălzitor. Nu știu dacă se aude, încălzitorul a pornit deja. Dacă fac din nou această mișcare, să trimit același mesaj, atunci el dă comanda de oprire. Nu poți să controlezi temperatura, să dai mai cald sau mai rece, dar având în vedere că varianta originală de la Eberspacher pentru pornire remote costă câteva sute de euro și eu am dat pe acest releu în jur de 12 sau 15 euro pe AliExpress, eu zic că e o modificare care merită dacă aveți curajul să vă băgați în așa ceva. Vă trebuie niște minime cunoștințe de electronică și un pistol de lipit, dar nu este imposibil de făcut. Repet, această modificare o faceți pe barba dumneavoastră pentru că automat se pierde garanția la controller. Pe mine mă ajută foarte mult această modificare pe care am făcut-o, pentru că de multe ori, când este foarte frig, vreau să dau drumul la încălzire să se mai dezmorțească un pic, să nu-mi înghețe toate în rulotă și neținând autorulota la mine acasă, pot foarte ușor să pornesc și să opresc încălzirea. Am făcut această modificare și la un încălzitor diesel de pe AliExpress. La acela este mult mai simplu de făcut modificarea, pentru că placa electronică este mult mai mare și circuitele aferente sunt mai mari și mai grosiere.
pe când la acest Eberspacher a trebuit să lucrez cu lupa pentru că totul este miniatural. Haideți să vă arăt că funcționează și invers, că pot să-l și opresc din SMS. Acum trimit mesajul. Ia uite, a făcut click, off și se oprește. Totul printr-un simplu SMS și foarte practic.